cunoaști despre situația în Ucraina de la moment? Cum credeți? Ce se petrece acolo? Rău, băieți. E rău, da? Rău, îmi pare rău de voi că sunteți tineri Mhm. și viața e scurtă. Iar noi, bătrânii, am trăit cât am trăit. Dar cum credeți? Cum putem să susținem poporul ucrainean? Dar cum putem, dacă și pe noi alții ne susțin? Mhm. Iacă, greu. E greu de să față unul de altul. Mhm. Ne susținem cum putem, dar nu știu cât asta ar și... Dar dumneavoastră recunoașteți că dacă n-ar fi Ucraina și războiul ăsta de aproape un an, putea să fie și la noi război. Poți, puteți să fii și Putea așa să ceva. fie, da? Puteți să fii. Deci ei, într-un fel, țin apărarea și nouă. Dar Da. cum credeți, armata moldovenească și armata ucraineană trebuie să colaboreze? Mai ales după război, de exemplu, avem ce învăța de la ei. Trebuie să pregătiți, țărmane, trebuie să. Dar dumneavoastră înțelegeți că avem un dușman comun, atât Republica Moldova cât și Ucraina. Deci Rusia este agresoare și Da, ea a este pornit război. dușman foarte rău. Foarte rău dușman este asupra noastră la tot globul pământesc. Avem o scrisoare prin care am spus aceste 3 puncte și anume că recunoaștem că Ucraina ține piept la acest război și ne apără și pe noi. În al doilea rând, trebuie să fie o colaborare mai strânsă între armata ucraineană și armata noastră națională și despre dușmanul comun, care acum 30 de ani au ocupat Transnistria, în Ucraina au ocupat Donbassul, Luganskul, Zaporozhia. Frate, el circula pe autobuz când era cu ruși, reisuri. În toate orașele este au fost. Apoi când aude și e acolo, el plânge mai zice, și frumoasă orașă era. Și bogăție era acolo. De atât aș Putin asupra lui cu răutatea asta. Pentru că el nu vrea să aibă mai Corect. mult aici ca dânsul. Corect. Îmi spuneți, vă rog, dumneavoastră susține pentru o semnătură scrisoarea dată care este în susținerea poporului ucrainean sau nu? Ca noi să susținem. Noi și așa Nu susținem. dorim să aflăm opinia oamenilor. Conflictul militar din Ucraina. Ne puteți ceva spune? Dar Republica Moldova, în calitate de vecin, trebuie să-i ajute pe ucraineni măcar moral. Așa, lui Dumnezeu. Da, trebuie să ne ajutăm unul pe altul, da. De dată ajuți. Aici avem o petiție care o trimitem în Ucraina. Intitulată Susținem poporul ucrainean. Vă scrie din Republica Moldova să susțin lupta voastră contra dictaturii lui Putin. Recunoaștem că această luptă este necesară pentru dumneavoastră și acordă un scuciu protecție militară pentru întreaga Europa, inclusiv pentru Republica Moldova. Dorim o colaborare strânsă între armatele noastre a Republicii Moldova și a Ucraina. După ce se termină războiul, noi avem multe de învățat de la ucraineni, adică soldații noștri. Recunosc că am un dușman comun care 30 de ani a ocupat Transnistria, așa cum a anexat Crimea, Donetsk, Lugansk și Zaporozhia. Eu nu vreau să mă implic în politică, dar eu vreau să spun că ar fi trebuit să trăim toți. Gene și cu Rusia, și cu Ucraina, și toți. Da, corect. Situația care acum se petrece în Ucraina. Cunoaștem? Despre război. Ce părere aveți că să susținem poporul ucrainean măcar moral? Să susținem. Și părerea? Da. Părerea că e greu să arași. Ia duc acasă, le duc. Ar trebui să susținem Și la măcar... noi moldoveni, toți o lepădat, măcar că nu-i război, toți o lepădat și s-o dus. Și la noi tot. Nu-i război, dar toți s-o dus tot. Tot așa e. Ce părere aveți să susținem măcar moral pentru o petiție? Avem o petiție care o trimitem în Rada Supremă în Ucraina și le mulțumim ucrainenilor pentru că ei sunt ca un scut și o protecție militară pentru noi, dar și pentru întreaga Europa. Să nu fost Ucraina, eu cred că avea să treacă războiul, hotarul mai departe război și nu știu dacă noi avea să fie. Dar la noi și avea să fac. Păi de asta. Și să căbarezi la noi. Păi, Avem o armată. La noi n-au și. nici armată nu avem care să ne protejeze. La noi n-au și. La noi suntem singuri. Avem o scrisoare care trimitem în Rada Supremă și aici vă scriem din Republica Moldova să susținem lupta voastră contra dictatorii lui Putin. Recunoaștem că această luptă este necesară pentru ei și acordă un scut și o protecție militară nu doar pentru Europa, dar și pentru Republica Moldova. Dorim o colaborare strânsă între armatele noastre a Republicii Moldova și a Ucrainei și recunoaștem că avem un dușman comun care deja de 30 de ani a ocupat Transnistria, așa cum a anexat Crimea, Donetsk, Lugansk și Zaporozhia. Ce părere aveți? Ne-ați ajutat cu semnătură. Vorbeam despre protecție. Cum avem nevoie de polițiști, de pompieri competenți, așa avem nevoie și de armată competentă. Cum crezi? Are cine să ne apere în caz de un atac? Nu. Nu avem. Armamentul este vechi în timpul de... Și toți au să fugă.
Da, n-ați vreți decât. Să-ți duc pentru fișul. Avem o astfel de scrisare care trimitem deja în Parlamentul Republicii Moldova. Cerem o armată competitivă, adică armată profesionistă, carierist, tehnică, vezeliști pregătiți, tineretul să fie pregătit, adică să fie făcut armata cum se cade, nu cum acum 3 luni, da, nici condiții nu au pentru ca să facă o armată calitativă. Cultura militară a Republicii Moldova să se schimbe, o populație antrenată și înarmată la nivel elvețian. Elveția este țară mică, nu este nici în NATO, nici în Uniunea Europeană, dar are o armată profesionistă pe locul 32. Dar noi suntem pe locul 100 ceva. Și că armamentul să fie produs la noi în țară, dar să nu fie cumpărat de psihotari. Sau așa. În țară. Dacă ne scădem.